Catisma a 19-a. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindă-ne ești pe toate le împlinești, vestierul bunătăților și dădătorule de viață, vino și te sălășluiești întru noi și ne curățește pe noi, Doamne, de toată întinăciunea și mântuiește bunule sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Preasfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre. Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru sfânt numele Tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău. Vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea spre ființă, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău, că a Ta este împărăția, mărirea, puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Lăudați numele Domnului, proslăviți și numele pururea Fecioarei Maria, veniți cu rugăciuni și cu cereri către Sfânta ei măreție, că ea va reînnoi voia cea bună în inimile voastre și nu ne vor birui poftele păcatului. Cei ce cugetă mereu la ea și se bucură cu mulțumire pentru milele ei, vor dobândi dulceața cerească și pacea în sufletele și în inimile lor. O, păcătoșilor, să suspinăm către Preasfânta Fecioară Maria, cu simțăminte lăuntrice și cu rugăciunile ei ni se va dărui nouă tuturor viața evlavioasă și sfârșit fericit. Mărturisiți-vă Domnului că este bun și împarte bunătatea sa celor ce o caută prin mijlocirea împărătesei cerului. O Stăpână, pomenește-ne într-o smerenia noastră și apără-ne de faraonul cel din iad și de puterea lui vrăjmașă, cu mâna Ta cea tare și cu brațul Tău înalt. Să cântăm Domnului căci cu slavă s-a preaslăvit. Să cântăm și să vestim cele de mulțumită Ție, mult puternică Stăpână, că ne-am izbăvit și ne izbăvim de cei răi prin Tine, ceea ce ai purtat în mâinile Tale, stăpânirea nebiruită. La râul Babilonului au șezut și au plâns evreii, iar noi plângem pentru păcatele noastre și cu smerenie strigăm către Preasfânta Născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioară Maria și aducem plânsul inimii și suspinul Duhului că nu vom dobândi iertare de păcate, nici veșnica mântuire a sufletului, fără rodul binecuvântat al pântecelui ei. Noi așteptăm, credem și mărturisim că dobândim viața cerească prin rugăciunile ei cele sfinte și bineplăcute lui Dumnezeu pentru noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, Preasfântă Stăpână de Dumnezeu Născătoare și pururea Fecioară Maria. Mărturisim-mă voi ție, Doamnă, Stăpână Fecioară, din toată inima mea, că prin tine am dobândit mila și îndurările lui Iisus Hristos. Auzi cuvintele mele și suspinurile mele în ziua și în ceasul când te chem. Înmulțește-mi puterea duhovnicească a credinței în slabul meu suflet și necazurile inimii, să-mi fii o mângâiere de viață făcătoare pentru inima mea, care te cheamă pe tine. O Stăpână binefăcătoare,
fă-mă să trăiesc în pace sub acoperământul Tău de Maică. Preasfântă Doamnă Fecioară, Tu m-ai încercat și mi-ai cunoscut și căderile și fără de legile mele, dar să se înmulțească asupra mea a păcătosului milele Tale de Maică și se va lărgi asupra mea bunătatea Ta. Eu privesc ca Fiul cel desfrânat la cer, ca prin mijlocirea Ta să smeresc și cu insuflarea Ta să mă liniștesc, cu privirea la sfânta închipuirea feței Tale, eu mă mântuiesc, cu credința și nădejdea la Mântuitorul meu pe care îl ții în mâinile Tale și mi-l arăți mie păcătosului spre mângâiere, eu nădăjduiesc că primesc, să primesc fericirea în vecii vecilor. Scoate-mă, preasfântă Doamnă Fecioară, născătoare de Dumnezeu, de la omul cel viclean și de vrăjmașul din iad păzește-mă, că vrăjmașul și-a îndreptat săgeata asupra mea și cu lingușirile lui îmi pierde sufletul meu. Zdrobește, stăpână, puterile lui cele viclene și să cadă de grabă în prăpastea pe care a făcut-o, iar eu mă voi bucura de tine și mă voi veseli de mântuirea ta. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aliluia, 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 slavă ție, preasfântă stăpână de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Preasfântă Doamnă Fecioară, cu toată smerenia strig către tine, auzi-mă, ia minte la rugăciunea și la cererea mea. Să se îndrepteze rugăciunea mea ca tămâia înaintea feței tale, seara, dimineața, la amiază și în orice vreme, ca să nu întunece răutatea lumii acesteia mintea mea. Fă-mă, stăpână, să înțeleg totdeauna cele plăcute ție și întărește inima mea într-o adevărată dragoste de tine. Cu glasul meu către Doamna și Stăpâna Fecioară am strigat și cu o sârdie m-a rugat ei. Vărsat am lacrimile mele în fața ei și i-am înfățișat durerea inimii mele. Că răul vrăjmaș din iad păzește călcâiul meu și peste tot întinde cursele sale împotriva mea. Ajută-mă, Stăpână, ca să nu se împiedice pașii mei înaintea lui, ci el însuși să se zdrobească sub picioarele mele cu puterile tale. Preasfântă născătoare de Dumnezeu și pururea Fecioară Maria, ascultă rugăciunea mea, pleacă-ți urechea ta la cererea mea, că a prigonit vrăjmașul sufletul meu, se silește să mă împiedice pe calea mântuirii veșnice. Mi-a îngreunat inima cu întunericul lui și s-a mâhnit foarte duhul meu. Nu întoarce, stăpână, Doamnă Fecioară, fața ta de la mine, ca să nu cad cu ceea ce se pogoară în prăpastea iadului, și trimite lumina ta și darul tău, și va dispărea din fața mea întunericul lui, și se va păzi viața mea și mintea mea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia, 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 slavă ție, stăpână de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria. Vai mie, ce voi face eu ticălosul, ce început de mântuire voi pune, că în zadar trece viața mea. Nu mă lepăda, prea bună stăpână, Doamnă Fecioară, pe mine cel lepădat și rătăcit, ce arată-mi chipuri de pocăință, Maica lui Dumnezeu, pentru ca într-o laude să te slăvesc pururea. Vezi, Doamnă, cumplitele patim trupești, din pricina cărora sunt cuprins de boli, plin de necazuri sunt și de multă deznădejde și de strâmtorări întunecă. Ci Tu care L-ai născut pe Dumnezeu, Cel ce a luat în trupul Său rănile și neputințele oamenilor, pe acela roagă-L să-mi dea pace și mare milă. Bucură-te petrecerea dumnezeiască a stăpânului,
slava îngerilor și nădejdea oamenilor, tărie în nevoi, puternică mijlocitoare pentru noi toți, întărire și zid celor ce au nădejde în Tine, adăpostirea credincioșilor, iubitoare de bine, Maica lui Dumnezeu, celui iubitor de oameni, pe acela roagă-L să dea robilor Săi pace și mare milă. O prea milostivă Doamnă împărăteasa cerului și a pământului, stăpâna îngerilor și a oamenilor, Ție prea milostivă apărătoarea noastră, Domnul nostru Iisus Hristos la răstignirea Sa l-a încredințat pe ucenicul Său, mare apostol și evanghelist Ioan, zicându-i, Iată mama ta, iar prin el te-a numit mama tuturor creștinilor ortodoxi, pentru ca toți cei ce cu credință și cu dragoste aleargă sub stăpânescul tău acoperământ, să se mântuiască și să se izbăvească de toate nevoile și necazurile. Pentru aceasta și eu, nefiind vrednic, spurcându-mi mintea și inima, cu nenumărate păcate, trândav și leneș de orice lucru bun, îndrăznesc să alerg la acoperământul Tău, Maica milostivirii, Maica milei și a bunătății, rugându-Te și cerând cu milință și cu zdrobirea inimii să nu mă lepezi pe mine cel ce mă căiesc. Vezi bubele și puroiul ticălosului meu suflet, auzi plângerea inimii mele îndurerate, cercetează-mă cu îndurările Tale de mamă, de care m-am învrednicit eu nebunul, care am lepădat poruncile Fiului Tău și Dumnezeului meu, dar Tu, care n-ai trecut cu vederea rugăciunile lui Teofil, cel care s-a lepădat de Fiul Tău, de Domnul și de Tine, prea curata lui Maică, cerându-și iertare pentru păcatul lui cel înfricoșat, tot așa nu mă trece, Stăpână, cu vederea nici pe mine care îmi pun toată nădejdea în Tine. Nu mă lepăda ca pe un rob împietrit, cel răstignesc a doua oară pe Fiul Tău cu păcatele mele. Nu te îngrețoșa de mirosul urât al meu, cred apărătoarea mea cea plină de osârdie, că poți cere de la Fiul Tău toate câte le dorești. Dacă Solomon împăratul, om fiind, a zis mamei sale, cere de la mine, Maica mea, tot ce dorești și eu îți voi da. Ce bunătăți nu-ți va împlini Fiul Tău, împăratul cerului și al pământului, atotputernicul, milostivul și iubitorul de oameni, că Lui se cuvine toată slava, cinstea și închinăciunea cu cel fără de început al Lui Părinte și cu preasfântul și bunul de viață Făcătorului Duh, acum și în veci nesfârșiți. Amin.